Domnilor și domnilor, am venit să vă cânt în această seară. Las-o, las-o, dragă, că eu cânt la lume. La tinini. Hai să vezi ce frumos cânt. Merge asta. Așa începe actul meu, artistic și sexual. Bucătele de la primăvară. Hai, sa, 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 hai. Vară. Stai că am o mișcare. Gata, gata, gata. Trebuia să intru pe alta, da. Oameni buni, în primul rând, bună seara, în al doilea rând. Mulțumesc din suflet pentru aplauze. Vă mulțumesc pentru aplauze. Încă o dată, haideți să-l aplaudăm pe Serghei, care a fost aici. Serghei este atât de prost încât mi-am dat seama și eu. Și eu sunt foarte... Eu sunt blondă. Eu, vă jur, eu am ceva din liniștea Viorica-i dăncir, știi? Chiar am. Vezi ce privire am? Câteodată? Ochii divorțați și așa. Știți că acum recent Viorica Dăncilu a fost în vizită la papa. Deci chiar a fost în vizită la papa. Și știți, nu? Mi-o și închipui acolo ea cum e cu gușa aia de pelican, cu fălcile alea de hârciog în provizii și cu privirea aia de nu știu ce cu mine. Și să-l salut, cum îl salută pe papa. Și good morning, mister. Bye, bye, papa, you make a very good blow job, stupid me job, leave you fry rating me to be here, convinced? Așa mi-o închipui. Vreau în această seară să mă aplaudi cine m-a văzut la televizor. Ia, hai să vedem. Dragii mei, pe această cale vreau să vă spun că am un anunț de făcut. Eu niciodată nu am scos pe gură niște lucruri foarte urâte. Nu știu să vin dacă să lucrează cu ce zic eu acum, dar eu în această seară, doamnelor și domnilor, o să scot pe gură o pulă. Dar credeți-mă că o să fie cea mai drăgălașă pulicică pe care o să o primiți în viața voastră. Deci, fetilor, nu cățcați pe acolo prin spate, că mai intră pulicica în gură și nu vreau asta. Băi, eu știi care-i treaba, eu știți cum mă rog seara, dă-mi, Doamne, o pulă atât de mare și atât de lată. Puteți încercați să vedem dacă tot... Și merge, merge, îmi dă. Sau cel puțin așa cred eu, întuneric. Da, foarte mult mă bucur să fiu alături de voi. Încă o dată vă mai pun să aplaudați, știu că e așa puțin. Să mă aplaudi cine m-a văzut la Capatos. Da, am fost. O zis un timp, și o participat la Capat, ce o fost? Păi de Brad și era, da, nu, Brad Ficus era... Deci poate, sigur v-ați întrebat, băi, cum a ajuns aia acolo? Vă zic, nu vă impacientați, s-o căuta cea mai frumoasă asistentă. Cea mai deșteaptă. Cea mai mirobolantă. Cea mai, nu știu cum să vă spun, chiar interesantă, cea mai talentată, așa că... Tobor de-o rămas futul în gură. Eu eram pe post de umbra lui Stoian, știi? Cam așa eram eu acolo. Dar ați văzut că eu în emisiune aveam niște roluri foarte bine definite. Adică, bă, când era să fiu de umplutură, eram de umplutură. Când trebuia să ies în evidență, eram de umplutură. Chiar aș fi curioasă cine este din Moldova? Toată lumea, bă.
Bun, acum întreb altceva. Cine a fost vreodată în București? O, oh, aveți bani! Primarul, cred că e la care a fraudat. Știți care-i treaba? Că, nu știu, voi care ați fost în București, nu vi s-o zis niciodată când ați la intrare acolo în București, moldovean împuțit? Bă, mie mi s-o zis. Eu de fiecare dată când merg în București, mi zic moldovean, că zic, bulangiu, bulangiu. Când urmă cu două săptămâni mă spălasem, știi? Dar firma Washington Go a sesizat această problemă a moldovenilor și au creat un nou produs, se numește Go and Wash. Iar pentru moldovenii masochiști, Go and Wash curzici. Două lucruri răsc la viața mea, rasismul și țiganii. Și apropo de țigani, Alex Velea a fost în enumărate rânduri la emisiune. Bă, și când zâmbea, zâmbea, nu știu cum, cu gingii așa. Bă, și eu nu știam de ce. El avea o strungă foarte mare și arăta mai mult gingii așa. Bă, și nu am înțeles de ce Alex Velea nu scap de strunga aia, că are bani, știi, vorba aia. Cu Antonia de aia. Și de ce nu scapă de strunga aia? Și mi-am dat seama de ce Alex Velea nu scapă de strungă. Alex Velea, bâncața, și nu scapă de strungă. Pentru că el știe că oamenii la strungă vine cu fer. Cine mai bătrân știe de strungă? Despre ce vorbesc. Da, aș vrea încă o dată să... Că tot am venit și, na, eu țin cu fetele, băieții o să vezi că țin cu... cu la fel, cu fetele. Vreau să-mi aplaude, să-mi aplaudați toate fetele din sală. Vă rog frumos. De ce vreau să-mi aplaudați toate fetele din sală? Pentru că, să știți că trăim într-o societate foarte grea pentru femei. Foarte grea. Ați văzut ce se promovează în ziua de azi pe la televizor, în reviste, oriunde? Ce fel de femei? Hm? Femeia capră. Barbie capră. Stă capră seara, da? E corect. Femeia capră, aia care are abdomenul plat. Mănâncă două frunzulițe de pătrunjel. Talie de vespie. Bă, și-i foarte greu ca noi să fim femeia capră. Bine, dacă nu te dor șelele, dar oricum, e foarte greu să fii femeia capră, să nu mănânci. Și în fiecare minut să te minți că nu-ți place mâncarea. Deci dacă o să vedeți, doamnelor și domnilor, în această seară, de sărbători, de Revelion, de Crăciun, o vreo femeie că-și comandă sălățică, credeți-mă că ea nu-și dorește sălățică. A-a. Oh. Eu acum aș fi salată de aia. Ea și-ar dori cu ardoare să sugă dintr-o șaormă. Să fie posedată de o șaormă. Să dea cu maioneza pe țâți. Dar-și comandă o sălățică. Pentru mai puține calorii. E foarte greu. Tot timpul trebuie să mănânci varza aia sau salata aia. Voi de ce credeți că suntem așa de nebuni și vorbim mult și fără sens? De foame! Eu n-am dealer de iarbă, eu am dealer de sălățică. Îmi sun dealerul de sălățică după sărbători, că am cam multă salată bio-off. Și zic, scoaie, mă simt grasă. Vine dealerul, mi-aduce sălățică, o rulez frumos, mă uit în oglindă și iau un fum. Coaie, sunt mai slabă cu 5 kg. Facem tot felul de eforturi. Pentru ce facem lucrurile astea, fetelor? V-ați gândit vreodată? Pentru ei, nu? Ca să ne mai fută și pe noi cineva. Ca să ne mai trag câte o cârjă. Asta-i cârja. Să știți că, e pe de-o parte, e adevărat asta cu... Știi, ne gândim că, băi, mai întâi băgăm în noi sălățică, ca mai târziu să băgăm în gură carne, știi? E adevărat teoria asta, dar să știți că eu mai mult glumesc. Nu-i chiar așa, nu-i chiar așa. Noi să știți că treaba stă chiar invers. Noi nu facem pentru că suntem disperate după sex și vai, ne dorim un bărbat. Nu, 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 nu,
frumos. Să știți că mai mult o facem pentru noi chiar să slăbim. Și de foarte multe ori vă folosim pe voi ca să slăbim. Da. Voi de ce credeți că facem sex cu voi, nu? Vreți să vă spun eu? Noi facem sex cu voi de cele mai multe ori pentru că ne gândim că mai ardem și noi niște calorii. Da, frate, nu mai trebuie să te mai duci la not, nu mai trebuie să te mai duci la gimnastic. Nu, frate. Poziția, te gândești simplu. Poziția misionarul, 500 de calorii. Capră, 700. Omui, 800. 100 dacă înghiți. E foarte simplu. Și există o teorie, eu nu sunt de acord cu ea, că 100 de metri din notă la bazin face cât o partidă de sex. Nu. Dar de când am auzit teoria asta, fostul meu prieten și-a sumat toate meritele pentru că eu am slăbit 2 kg. Dar nu așa. Mă jignea. Se comporta ca cel mai mare macho. Era, mergea prin casă, uite așa, că avea o cămașă deschiată până la buric, efectiv, ca un cocălar obosit. Și mergea. Avea, din suflet ieșea o siameză, o... Avea pizda în suflet, efectiv, așa, ca să vă zic. Și mergea cu tupeu. Ai văzut, iubito, că datorită mie ai slăbit 2 kg. Că altfel erai cât o vacă. Aoleu. Păi m-a făcut vacă, înțelegi? Și am zis, bă, puțule, uite care-i treaba. Eu înțeleg că partida ta de sex face cât 100 de metri din notă la bazin. Da, dă-o, dracu de treabă! Cine-i luat atât de repede din 30 de secunde? Hai, frate, fii serios, eu în timpul sexului nu clipesc, eu n-am timp! Eu mă uit la ea, la noi poziția titan, mă uit la ea în depărtare și văd cum dispare, știi? Jack, come back, Jack! Jack, come back! Și-a dispărut și nu s-a mai întors. Ca să fiu mai explicită cât îl ținea pe fostul. Cum să vă explic? Noi în timpul sexului scoatem niște gemete, știi, senzori. Care vă plac, nu? Dacă îți mai zic și ai mare! Îi ține toată seara! Asta e cazul meu, știi, na. Și voi, la fel, în timpul sexului, scoateți niște sunete. Și vreau să vă întreb pe calea asta, uite, ce-s alea? Oameni buni, nu ne excit, încetați, mai grohăiți. Și signelele alea, ce-s chițăiturile alea? Frate, nu ne excit. Știți sunetul ăla? Eu nu l-am înțeles. De parcă e înjunghiat de pe la spate. Aveam unul, făcea ca un cimpanzeu. Taci, dracu, din... Dacă ești iar de lemn, cum faci? Ioi! No, tu l-ai, domne, te-am prins! Te ard! Stau până la final aici! Nu mai taci, mă usuci, taci. Vă zic, la mine în relații cum făcea fostul meu prieten, băi, deci avea un sunet, wow! Făcea, uai băieți, și eu a fost. Și după, cum a fost? Uai băieți, ți-a plăcut? Uai băieți, mai facem, uai băieți, da. Când, uai băieți, și m-am bucurat că o câștiga și steaua. În timpul ăla aveam timp să ne uităm la meci. Și un act normal sexual, cred că în cazul vostru, ar suna ceva de genul acesta. Fiți atenți cu... Deci așa. Nu știu. O să vie, nu știu cum faceți. Dați bani, așa-i? Plătiți cu cardul. Tă-tă-tă! Și tu faci așa. Tă-tă-tă! Ceva de genul acesta. Fiți atenți. Deci așa. Hai, băieți! Au șălele! Asta e Viorelis. Vă zic, la mini relații, cum suna tot actul sexual ca
coadă, cap, coadă, da? Deci fiți atenți, era așa. Uei, băieți, ce-o fost? Ce-o fost? O fost ceva? Când mă așa speriam, Doamne, ferești, mi s-a întâmplat ceva. Doamne, ce m-a speriat, dă să mă scuip în sun. Nu, deja am scuipat eu. Greu, dificil. Să știți că, știți, apropo de valul ăsta cu stand-up, foarte multă lume mă întreabă că, băi, Anisia, dar cum e să fii femeie și să faci stand-up într-o lume a bărbatului? Nu e greu? Bă, nu, eu sunt foarte fericită cu ce fac și nu mi se pare greu pentru că știu un lucru. Femeie e mult mai puternică decât bărbatul. Opa, toate gagicile sunt de partea mea! Da, sunt mult mai puternice. Nu credeți asta, băieți? Să aplaudi un bărbat care nu crede asta. Nu, a aplaudat unul, dar au fost jumate de aplaud. S-o ascuns după aia, după scaun, știi? Ticaș pe tine, maxim! Maxim! Băi, noi suntem mult mai puternici. Voi sunteți... La cât de amărât sunteți voi, ce să zic altceva? Vreau în această seară, dacă ați venit în cuplu, fetele mele dragi, să vă uitați puțin către el. Și să vă uitați la mufa lui. De ce au râs fetele? Oare? Știu ele de ce. Ce exprimă? Ce știe el? Știi ce sentiment? Ce știe el acasă? Labă, mie ce-s nebune! Adun de mâncare, taci dreacul din gură! Taci dreacul! Noi suntem mult mai puternici ca voi. Uitați-vă la voi, da? Voi sunt, fizic vorbind, voi sunteți mult mai mari ca, decât noi, da? Mult, mult, mult. Și cu toate astea, nouă nu ne este frică. Nu. Tu oricând poți să o bați pe proastă acasă. Ești mai mare, știi? Fii prin casă, mergi, scarpin la ouă, o vezi pe asta mai mititic, așa. Uai, ce-aș bate-o pe proastă? Și-i trage o scatelă după cap. Aoleu, dar de ce mi-ai tras cateoa în casa după? Nii, de ce? De L'Oreal! Pentru că meriți! De fapt, în vasul lui, nu știu dacă știți, dar e chiar recomandat. E recomandarea medicului. Există și o regulă, nu te fuți fără să te bați. Deci există și o regulă, bate-ți femeia cât e caldă. Dar asta e altă treabă. Deci oricând, oricând poți să o bați pe aia, da? Dar imaginați-vă voi. Imaginați-vă voi să stați în casă cu un animal mai mare decât voi și să nu vă fie frică. Puteți vă imaginați asta? Să stai cu un urs. Stai în casă cu un urs. Ajungi acasă, deschizi ușa, să-l vezi că-i plin de păr, să pută, te uiți pe perete, vezi maurmi de labă. Te uiți în mijlocul sufragerii, vezi un mare căcat? Bă, și acest urs să fie retardat, dar retardat rău! Băi, să vorbească cu televizorul și să dea sfaturi printr-un televizor fotbaliștilor și să creadă că dacă poartă un tricou cu steaua, așa ajută el ca steaua să câștige! Ați observat bărbații la fotbal? Cu cât sunt mai microbiști, cu atât așa sunt mai mult merite decât au. Adică nu există ei, noi, fotbaliști, microbiști. Nu, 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 nu. Există noi. Noi. Ei fac parte din echipă. Noi am pierdut. Noi am câștigat. Noi trebuia să câștigăm. Ba mai mult, unii dintre ei sunt capitanii echipei. Merg prin casă așa nervoși, se uită la televizor și dau sfaturi la fotbaliști retardați ăia. Dă-mă pasă, dă-mă pasă, băi, tu-s gura mătii n-ai dat, retardat, du-te băi la câmp. Știți momentul ăla când au pierdut la echipa lor favorită și sunt la o masă și sunt roșii de invidii și tremură? Și unul dintre ei, liderul, capitanul, ia o doză de bere cu multă ură și o aruncă în jos cu autoritate. Putuță morții, mă, titănață! Ah!
Că numai din cauza ta noi am pierdut! Noi am pierdut! Am o întrebare, băi. Care noi? Păi nu există noi. Există ei și voi. Ei și nimeni. Voi. E o diferență ceva de genul regele Mihai Dragnea. Piele de leopard, chelea pulii. Avion, fotomodel, whisky, tal, bla, bla, bla. Nu vă mai asumați meritele fotbaliștilor, că nu sunteți, nu faceți parte din echipă. Și noi suntem mult mai puternici ca voi, pentru că vouă vă este frică de noi și mai ales la menstruații. De câte ori aia asta, prietena sau soția voastră nu a fost la menstruații și tu ai zis am belit cariciu, am belit cariciu. A stat într-un colț așteptându-o pe animale să vină acasă și totul era ca într-un film horror, știi? Deci tremurai așa ca un ornitor inconstipat. Că nu știi cum vine animala acasă. În mână cu un ghiocel, în mână cu o tigaie. Ghiocelul să-i dai în cazul în care e bine, tigaia să te pierde animală dacă te mușcă. Pentru că noi, da, noi nu suntem oameni în momentul ăla. Noi avem două stări. Noi ori suntem ok. Adică venim la voi și zice, ah, iubire, te iubesc, ți-o sucu paiu. Ori intră satana noi, dar noi nu mai suntem normali. Deci voi nu trebuie să ne luați ca persoane. Noi suntem posedați, sunt bacuciori. Dar natura e cel mai bun prieten al vostru. Uitați-vă pe geam. O să vezi negru în jurul casei. O să fie... Doi lupi stau la intrare. Bufnițele belesc cu ochii la tine. Vine animala! Și noi venim ca într-un film din Texas cu mafioți. Fiți atenți! Puternici ca voi. Și uitați-vă cât de sensibilos e un bărbat la o răceală, băi. Voi ați văzut? Bă, dacă noi răcim, răcim. În schimb, dacă ei răcesc, băi, ai nu-i răceală, băi. Ai cancer. Vezi cu o păturică pe cap? Cu nurofen în fața lor, tremură din toți rărunchii, dându-și sufletul. O văd pe Sfânta Maria, a murit. Sfânta Maria, Iisus. Iubita mea a murit. Văd o plasmă cosmică în univers. Boule, vezi că s-ai dat cu muci în ochi. Sau este incredibil cât de sensibilos e un bărbat la o durere. Ați văzut, dacă fac ceva prin casă și dă cu ciocanelul peste deget, vin la tine. Nu mai fac nimic în casa asta, bag pula! S-o fac în mâta! Uite de unde îmi curge sânge! Știi de unde îmi curge sânge? Gen de ce? Bă, puțului, uite care-i faza. La noi, femeile, cea mai mare bucurie națională se scurgă sânge. Știi de unde? Din pizdă! Oameni buni, eu am fost Anisia!